Salutare lume! Bine v-am găsit la un nou episod din The Hive, adică seria The Hive, dar noi o să jucăm un minigame împreună cu Andrei, numit Arcade/Slaparo, pentru că o să râdem o grămadă, pentru că Slaparo este un joc... Da. Hai să intrăm pe Arcade și să intrăm pe Slaparo. Ai intrat? Din câte vedeți... Păi stai că... Electric Floor, Slaparo. Ce server Slaparo? Ok, am intrat. Oricum era și singur. What the fuck? Stai. Votează vot 3. /vote 3. Mi se pare interesant aia. De ce? Și 3 e data nașterii mele, dar mi s-a părut ceva fain că se numea mapa Dino, știi? Mi s-a părut destul de interesant. Ce nimic? Aștept pe bune chiar nimic. Dar cât suntem online? Peste mulți, boss! De ce trebuie să așteptăm? Mai sunt 214 secunde. 60 de secunde mai sunt. Uite-l pe Nienie. Nienie. A uitat ce vrea să caute. Intră pe canalul meu și uite-te la videoclipul ăla care l-am postat. Ai deja 3 vizionări. La ăla? Oh my god. Oh my god. Deja t-am vizionat, ești nebun. Bă, dar deci l-am pus acum 2-3 minute și deja l-am vizionat oameni. What the fuck? Am postat videoclipul ăla în care am făcut troll de Andrei. Că dacă ai... N-ai știu și tu să faci un pod complet. Fuck you. Eu trebuie să fac și un pod complet pentru Edi. Da, să știu și eu. Și să-i bat pe toți. Și să fac tot. Hai, boss, intră că ne-a dat la slap. Ne-a dat la slap. Păi câștigai și tot. Asta e Dino, what the... N-arată deloc ca Dino. Bă, de ce? Dino, dar n-arată Dino. Știi? Ai intrat, boss? Ia. Da, e Dino, dar nu seamănă cu Dino, deci da. Stai că trebuie să mă duc aici sus. Mamă, cum mi-am aruncat. Păi da, fac eu. Cum să cazi, frate? Whee! Ok. Am primit 2 hituri și n-am fost aruncat. Wow. Eu am primit un hit de m-a aruncat 3 metri. Dar e greu rău minigame-ul ăsta. Nu! Fuck. Oh, ce bulan. Am avut. Cine vrea să fie slap? Slapat, slapat. Ia uite, mă. Uite-l pe Panienie. Bă. Deci deci toți mereu mă lovesc pe mine, boss. Oh. Da, mă, foarte, să știi. Cel mai, chiar. Am fost în top. De ce nu mai sunt în top? Panienie, panienie, panienie. Mamă, îmi place cum i-arunc. Cine e în top, fraiere? Și eu sunt. Ba nu, nu mai sunt. Sigur? Nu mai sunt. Am fost în top. Acum sunt în top. Ui! N-am murit. Noroc de partea ta. Cine m-a aruncat? Nu știu. Eu nu te-am aruncat, sincer. Te văd acum. Te văd acolo, Edi. Am slapat o grămadă de oameni și niciunul n-a murit. Ba da. A murit. Și nici nu mai sunt pe un loc bun. Bă, dar tipul ăsta are hack? Ce hack? Am văzut și unul, deci am dat de 2 ori în el ca să pot să-l lansez. Haha! Și eu dă de 3. Cred că are anti-knockback, altfel nu mă prind. Băi,
Eddie. Haha. Haha, n-ai reușit. Uite-l pe nie și încearcă să mă dea jos. Aha. Nici nu te vedeam. Haha. Cine a fost pe locul 3? Fraier. Ce se bucură că ai și pe locul 3. Hai, mai jucăm unul. Hai că... Nu se pune. Îi spun nie. Slap 2. Slap 2. Mie nu convine. Bine. Acum... Ești. Vote 4. Dăm la X. Ton, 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 ton. What? Nu știu unde sunt. Nici n-am nevoie să știu unde ești, toată fac. Tu ești. Știi, nu? A, jucăm ăla? Spune măcar dacă sunt aproape de tine. Nici nu te văd. Știu. I'm a fucking ninja. Cea mai bună ascunzătoare ever. Avea și skin-ul albastru. Mă vezi? În momentul ăsta nu. Ești. Nu m-ai prins. Nu m-ai prins. Nu m-ai prins. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Ți-ai dat seama că sunt. Bă, ai zis că ești albastru, boss. Hai, prinde-mă. Păi tu ești. Păi tu ești, boss. Hai, panie-nie. Hai, te-am panie-nie. M-a spawnat în arenă. Oh my god. A trecut pe lângă mine. Panie-nie. Nu, ești. Gata, ești. Ești. Pa, nu m-ai prins. Nu m-ai prins. Nu m-ai prins. Nu. Panie-nie. M-a teleportat în arenă, ești nebun? M-a scos. Bă, m-a scos din arenă. Hai, bă, pe alta. Hai pe alta, boss. Hai, mă. Hub. Aici. Hai la slab 4. Slab 4. Am intrat. Wow! Hai în vacanțe. Păi dacă ne... What? Nie, ce faci? Hai să încercăm să-l prindem pe Nie, chiar dacă nu o să-l prindem. Unde e Nie? Ești... Nu, de ce mă bat? Nu m-ai prins. Lasă. Nu m-ai prins. Nu m-ai prins. Hai te-apa. Ha. Nu. Asta e ca broasca. Nu m-ai prins, taci. Nu m-ai prins. Nu să mă găsești niciodată. Oh, what? Sunt în arenă. Să mor eu, poți să vezi pe filmare. Oh, mai am puțin și mi se închide filmarea. Mai e un pic și mi se închide filmarea. Ești nebun. În fine, facem partea a doua.